Emisiunea Power Couple îi are printre protagoniști și pe Oana Matache, sora Deliei și iubitul acesteia, Radu Sifredi. La eveniment însă, cei doi au avut parte de un susținător special, Delia. N-am fost la Power Couple încă, dar mă cațăr și eu. Mă duc. La antrenament, asta am vrut să punctez. Oana, să vă zic, a făcut niște chestii wow și a fost... A fost cea mai tare de acolo, nu colaudul că-i sor mea, dar chiar a fost bine. Ce-ai zis când ți-a zis Oana că se duce la Power Couple? Mi s-a părut ceva cu... Am avut, nu știu, am avut emoții pentru ea, pentru că n-am putut să vorbim decât odată, cred că pe săptămână aveați telefon, aveau acces la telefon destul de rar și mai îmi spuneau ce se întâmplă pe acolo, dar foarte puțin am avut acces să aflu. Am vorbit când au venit acasă și aștept să văd imaginile, că orice ar povesti oricine, vreau să văd eu totul montat, totul pe TV, vreau să studiez. Ai fi făcut față și tu? Aș fi făcut față, dar fiind o chestie de cuplu, nu e doar despre tine, e despre cuplu, e despre cum vă descurcați în doi și cât de bine manageriați treaba asta cu, nu știu, durere, panică, frică, certuri, I don't know. Nu știu prin ce au trecut, dar cred că s-au descurcat foarte frumos. Nici eu nu mai știu, am uitat tot. Delia are încredere deplină în Oana și Radu. Aș fi părea bine pentru că le cunosc, îi cunosc foarte bine și știu că nu sunt limite, că sunt nebuni. Dar zi-mi mie dacă ai schimbat vreodată o roată de mașină. Never. Nu pentru că mi se pare neapărat greu, ci pentru că n-am avut ocazia. De fiecare dată când am făcut o singură dată am făcut o pană. Și n-aveam roată de rezervă, a fost destul de nasoală și a trebuit să chem asistență, whatever, adică n-am avut ce face. Deci nu m-a ferit. Dar zic eu că dacă ar fi cazul să faci, te-ai descurca extraordinar de bine și este mult mai simplu decât crezi. Și nu-ți trebuie forță, uimitor. Da, mă sun un prieten, nu-i problemă. Și cât circul eu singură? Absolut deloc, sunt tot timpul cu cineva. Nu! Crede-mă, aș apela la un prieten. Și dacă tot le-am prins una lângă alta, fetele Matache și-au amintit și de copilăria lor. Super! Dintre noi este mai chinuită decât cealaltă, ea, da. Pentru că sunt sora mai mare și îmi place să o trolez, îmi place să o chinui, îmi place să... Bine, acum cumva fizic e mai greu, că suntem la fel. Am destul de puternică să mă apăr. Dar când eram mică, făceam foarte multe, testam multe chestii pe ea. Nu eram un om rău, dar eram inventivă și creativă la... Și inventivă și creativă, wow! Wow! Da, eram... Da, super! Erai sora mai mare care o fraierea să facă prostiile, ea? Da, nu știu, de la... Îi furam din mâncare, efectiv, până la tot felul de chestii. Chestii enervante, nimic... Nimic rău. Dar era foarte enervantă. Eram. Și eu cred că eram foarte enervantă când eram mică și mă țineam după ea pe afară, dar... Nu, era efectiv un copil... Nu, era adorabil. Doar că eu nu-mi dădeam seama atunci. Pentru că și eu eram un adolescent rebel și aveam chef de libertate și ea era pe... Eram... Diferența de vârstă între... 9 ani. Ce întrebare de power couple. Aveam găști de prieteni deja și mi-era puțin rușine cu o soră mică după mine. Părea că sunt așa, bă, baby sister, știi? Adică, ok, lasă-mă, rămâi acasă, eu mă să mă plimb. Și ea venea după mine și asta era puțin annoying. O, Doamne, cred. Dar nu zicea mama ta, ai voie să te duci acolo dacă o iei și pe Oana? Ceva de genul ăsta. Asta era regula. Și tu terorizată pe de altfel. Atunci răzbunarea era către ea. Portai răzbunările? Nu cred că aveam de ales. Da. Uite, m-am supraviețuit și pot să râd despre asta mai încolo. Deci a fost fun. Delia este o soră mai mare, foarte fun. Când eram mică mi se părea puțin enervantă și nedreaptă, dar acum râdem despre lucrurile astea și dacă eram în locul ei aș fi făcut chiar poate mai rău. Când v-ați certat ultima dată? Ultima dată ne-am certat, dar nu ne-am certat, ne-am mai certat de când eram mici, gen în adolescență, ceartă. Mici împunsături, împunsături, cred că... Nu, recent nu mi-amintesc ceva serios. Eu nu mi-amintesc nimic. Da, ceartă. N-avem. Cuvântul ceartă, cu Delia nu avem certuri la modul să țipăm sau să nu vorbim sau să avem... Dar eu mă imaginez
imaginez, eu nu mi-am imaginez pe Delia certându-se. Tu te ceri cu cineva? Ajung foarte greu în punctul ăla și în general sunt ironică sau, dar nu cedez. Stau foarte bine cu nervii. În cel mai rău caz ne răustuim una pe cealaltă și mi se pare foarte sănătos să abordeze așa viața în general și cu iubitul și cu oricine. Crezi că Delia are umor? Ai umor, Delia? Delia mi-a făcut copilăria mai frumoasă. Da, mă, chiar are haz. Bune! Nu știu să spun bancuri, pentru că nu le țin minte, pentru că, na, am o agitație. Asta înseamnă umor. Normal că nu, da, să zic. Adică îmi dau seama cine are și cine n-are, că mi-am antrenat acest simț. Ia, poate să se uite la mine într-un fel și să mă bufnească râsul, să nu pot să mă opresc, de exemplu. Și pățim chestia asta pe scenă de multe ori, by the way. Da. Sau un lift. Mie mi-e dor de un spectacol superb, cum îl faci tu. Ia uite. S-a dus. Mi-e foarte dor și mie de puțină muncă, dar mai stau un pic. Ca să las dorul ăla să crească și să știi, să fie suficient de puternic și la tine și la mine, cât să mă duc să... Mai stau că stau foarte bine.